Salutare lume, eu sunt Vlăduț, ea e Bianca. Suntem în Bulgaria, unde eu sunt pentru a doua oară și am zis să revin să vedem și litoralul, unde n-am mai fost niciodată. Nu mi-am format o părere chiar așa de bună despre el, pentru că e tot Marea Neagră și am văzut că foarte mult lume merge aici, că ar fi plajele mai faine, dar m-am gândit că ar fi o idee bună să nu mergem chiar în stațiunile alea pline de hoteluri și să vedem, poate Bulgaria are niște locuri ascunse, frumoase, la nivel de mare. Așa că, hai să vedem ce găsim. Foarte greu să-l conving să mergem, v-a spus deja că el nu are o părere foarte bună despre Bulgaria, dar eu îmi doream extraordinar de mult să ajungem la Castelul Reginei Maria și am zis că dacă tot am reușit să-l conving și dacă tot facem mini-tripul ăsta, hai să găsim și alte locuri spectaculoase și așa am dat de satul Focilor sau Tiulenovo. De ce satul Focilor? Se zice că ar fi trăit foci aici, să nu se știe exact proveniența lor, dar localnicii spun că Regina Maria ar fi primit o pereche de foci și le-a eliberat în zona castelului. Acestea, bineînțeles, că au migrat, nu au stat într-un loc și au venit către Tiulenovo și capul Caliacra, despre care o să vorbim mai târziu. Everything I want in a pixelated sonogram, taking off the top. It's a product of the way you've been. Listen to your mom, babe. I've been waiting for you, but now I'm falling in love as you're falling asleep. Nu puteam să nu includem o plajă pe lista noastră și aceasta este Bolata. Pentru mine asta este o plajă mult mai bună decât orice stațiune cu resorturi și all inclusive, pentru că aici a avut grijă natura să lucreze foarte frumos. După cum vedeți, avem în spate niște stânci roșii și mai mult de atât, acest loc este o rezervație naturală unde trăiesc foarte multe specii de animale. După cum vedeți, totul este retras, lumea vine aici să se relaxeze și am venit și noi să ne distrăm puțin până trecem la următoarea locație. După ce ne-am pălăcit bine, am zis să oprim și la capul Caliacra, o destinație turistică mai cunoscută, să fim sinceri. E plin de turiști aici, dar are o istorie destul de interesantă. Aici a fost o fortăreață tracă, care după a intrat sub ocupație romană și este chiar și un muzeu unde puteți vedea niște obiecte rămase de aici. În rest, vă mai puteți bucura de o priveliște frumoasă și plătiți și o taxă de intrare. Nu știm exact cât este, pentru că persoana cu care ne-am întâlnit acolo a făcut niște calcule mai ciudate, i-a dat 12 leva, noi aveam doar 9 și până la urmă i-a acceptat pe aceea. Hello, I like money. Dar dacă vreți să opriți pe aici, este o vizită destul de drăguță. Cel mai dorit loc din Bulgaria. V-am spus mai înainte că îmi doream foarte mult să ajung la Castelul Reginei Maria de la Balcic. Suntem aici.
Ce știm despre acest loc este că era locul de suflet al reginei și că a cerut în mod expres ca inima sa să fie înmormântată aici. O parte dintre voi probabil știți, aceasta a fost din cauza războiului mutată la Bran și ulterior la Pelișor, unde se află și acum și se poate vizita. În acest moment ne aflăm în grădina Ghețimani, sper că nu greșesc pronunția, care este cel mai liniștit loc din tot palatul și care are o multitudine de specii de lalele, printre care și laleaua neagră. Din păcate ne aflăm într-un moment în care acestea nu sunt înflorite, însă cred că primăvara este mult mai spectaculos să trageți o fugă până aici. Take me back again. Take me back again. Take me back again. Take me back again. I heard you tiptoe into a waterfall, and you got soaked. And what for? Gata și cu castelul de la Balcic, de fapt castelul și grădina, am stat vreo 2-3 ore pe aici, vă ia extrem de mult să vedeți tot și puteți vedea foarte multe vile care făceau parte din acest complex. O poveste a castelului și a ceea ce s-a construit aici ar fi că după ce cadrilaterul a intrat sub teritoriul României, Regina Maria a venit aici într-o vizită în 1921 și s-a îndrăgostit de acest loc și a dorit foarte mult să-și facă aici o casă de vacanță și așa a început construcțiile la acest castel. Și un alt fact interesant despre cuibul liniștit ar fi că îmbină stilul turcesc cu stilul local din Balcic. Și cu amprenta Reginei Maria, pentru că foarte multe piese de mobilier, dar și de design al castelului au fost ideile sale. De altfel, ea era și cunoscută pentru construcția și amenajarea caselor de lux, de vacanță. Și ce n-am menționat ar fi degustarea de dulciuri și degustarea de vinuri. Da, care sunt delicioase. Am băut pentru prima dată vin de smochine și nici nu-mi imaginam că există așa ceva. Este foarte dulce. Dacă veniți, mergeți și încercați-le. La dulciuri puteți încerca rahat și niște jeleuri. Și dacă vreți, le puteți și cumpăra de altfel. Per total, vizita merită din plin, adică nu regret acum că am venit până în Bulgaria. Prețul de intrare doar la castel este de 7 leva, care este echivalentul la vreo 15-16 lei sau chiar mai mult. Leva e cam 2,4 lei, iar dacă vreți să vedeți și grădina cu vilele, mai plătiți încă 8 leva, deci în total 15. Da, și cam aici terminăm și mini excursia de aici din Bulgaria. Acum nu mai regret că am venit aici. Am descoperit niște locuri foarte faine, deci Bulgaria este o destinație unde merită să mergeți. Ce vă mai face aici? Vom merge la unul dintre cele mai vechi aquaparcuri din Europa, așa că stay tuned că o scoatem episod și cu asta. Dar asta va fi într-un alt videoclip pe care vă invităm să-l urmăriți imediat ce apare. Iar dacă v-a plăcut acesta, nu uitați să ne lăsați un like, să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe videoclipuri de la noi și să apăsați și clopoțelul de notificări pentru că este foarte important, altfel nu veți primi nicio știre că am postat ceva nou. Lăsați-ne un comentariu cu locația voastră favorită din acest videoclip și ne vedem data viitoare. Pe curând! Pa! You're everything I want in a pixelated sonogram, taking off your top. It's a product of the way you've been listening to your